ventilatorul cu trepte de putere. La mai mic, la mai mare, în funcție de necesități. Da? Lampa de lucru, lampa UV, ventilator de mână cu lampă de lucru. Stingem lampa de lucru, lampa UV nu funcționează odată cu ventilatorul, pentru că nu este cazul, lampa UV are alte proprietăți, nu pentru ventilație. Și, cum v-am mai spus, se micșorează sau să mărești debitul de ventilație, se aprinde, se stinge lumina după nevoie, culisează sus, jos, rămâne în poziția dorită. Astea sunt manșoane care sunt de protecție pentru transport. Nici închisă, deschisă parțial, deschisă mai mult, iluminat, stop, vedem nici